Vă salut și bine ați venit pe canalul meu de YouTube. Numele meu este Alin și în fiecare săptămână postez lecții interesante despre WordPress. Nu ezita să te abonezi la canalul meu pentru a primi sfaturi utile despre SEO, marketing și multe alte lucruri interesante. În această lecție vreau să vă arăt un modul cu care vă puteți proteja conținutul site-ului. Facem această lecție pe site-ul cursul365.ro. Este un site pe care l-am folosit doar pentru lecțiile care le avem pe canalul nostru. În această lecție, cum vă spuneam, sunt foarte multe cazuri în care cineva vă poate copia textul. De fapt, după orice pagină se poate copia un text. Nu este nicio problemă. Dar dacă vreți să vă protejați cu copyright conținutul, aveți această posibilitate cu WordPress. Iată cum puteți face. Modulul pe care îl folosesc este UP Content Copy Protection and No Right Click. Ce face acest modul? Practic, interzice să se dea click dreapta pe site, ceea ce face imposibil copierea textului. Sau să faci copy-paste pe un anumit text. Bun, haideți să-l instalăm să vedem cum funcționează. Deci acesta funcționează și în cazul conținutului și în cazul imaginilor. Deci vă protejează și imaginile. Nici imaginile nu se pot copia cu click dreapta. Din ce în ce mai multe bloguri au apărut acum pe diverse nișe, iar oamenii din ce în ce mai mulți vor să și protejeze conținutul. Am activat modulul și acum îl găsim ar trebui să fie pe aici, pe undeva. Haideți să vedem unde este aici. Setări. Era chiar aici sus. Deci după ce l-am instalat, apare un tab în partea stângă, Copy Protection. Bun. Aici, ce setări putem să facem? Post Protection by JavaScript, Enable. Adică să activăm protecția și pentru JavaScript. Da. Homepage Protection, da. Paginile statice să fie protejate, da. Enable. Enable sau Disable dezactivat. Plugin icon on top, aici visible, aici nu contează prea mult. Aici sunt doar pentru versiunea premium, dacă doriți să cumpărați versiunea premium. Însă varianta gratuită vă oferă această posibilitate să vă protejați conținutul fără probleme. Bun. Acum vedem, dacă vrem să copiem textul, dacă dăm dublu click sau click dreapta, ne apare acest mesaj. Alert Content is protected. Da? Dacă mergem pe alte pagini, pe portofoliu, dacă vrem să dăm click dreapta la imagine, să-i dăm Save As, după cum vedeți nu merge. Deci nu se poate copia nimic. Dacă încercăm să dăm dublu click ca să selectăm textul, ne apare din nou acest mesaj. Deci nimic nu se poate face pentru a copia conținutul pe acest site. După cum ați văzut probabil de aici, de la Selection Disable Message, putem să scriem aici ce vrem. Acest conținut este protejat. Acest conținut este protejat de legea în vigoare. Salvăm. Și dacă mergem pe orice altă pagină a site-ului și vrem la fel, să copiem, alert, acest conținut este protejat. Deci nu se poate copia nimic. Bun. Ați văzut cum se poate proteja conținutul unui website. Sper să vă fie de folos această lecție, iar dacă aveți întrebări, nu ezitați să le adăugați la secțiunea de comentarii.